numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi toți. Bucură-te, Ierusalime, adunați-vă toți cei care-L iubiți. Bucurați-vă și veseliți-vă cei care ați fost întristați, ca să tresăltați și să vă îndestulați din belșugul mângâierilor sale. Fraților, ne recunoaștem păcatele pentru a lua parte cu vrednicie și demnitate la celebrarea Sfintelor Taine. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, fapta și omisiunea din prea mare vina mea. De aceea o rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică. Să ne rugăm. Dumnezeule, care prin Fiul Tău împlinești în chip minunat împăcarea neamului omenesc, dă-i, te rugăm, poporului creștin harul să iasă cu credință vie și cu evlavie generoasă în întâmpinarea sărbătorii Paștelui care se apropie. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Lectura 1. David este uns rege al lui Israel. Citire din cartea 1 a lui Samuel. În zilele acelea, Domnul i-a spus lui Samuel: umple-ți cornul cu un de lemn și du-te. Te voi trimite la Iese, cel din Betleem,
căci am văzut între fiii săi un rege pentru mine. Când ei au venit, Samuel l-a văzut pe Eliab și a zis: cu siguranță unsul Domnului este înaintea lui. Domnul i-a zis lui Samuel: nu te uita la chipul și înălțimea staturii lui, căci l-am îndepărtat. Domnul nu se uită la ce se uită omul. Omul se uită la ochi, Domnul însă se uită la inimă. Iese i-a făcut pe cei 7 fii ai săi să treacă prin fața lui Samuel. Samuel i-a zis lui Iese: Domnul nu l-a ales pe niciunul dintre ei. Samuel i-a zis lui Iese: aceștia sunt toți fiii tăi? El a răspuns: a mai rămas cel mai mic, iată, păzește turma. Și Samuel i-a zis lui Iese: trimite să-l aducă, fiindcă nu ne vom așeza la masă până când nu va veni aici. Iese a trimis să-l aducă. Era roșcat, cu ochi frumoși și plăcut la vedere. Domnul i-a zis lui Samuel: ridică-te și unge-l, el este. Samuel a luat cornul cu unt de lemn și l-a uns în mijlocul fraților lui. Duhul Domnului a venit peste David din acea zi încolo. Cuvântul Domnului. Lectura a doua. Ridică-te dintre cei morți, iar Hristos te va lumina. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Efeseni. Fraților, odinioară erați întuneric, acum însă lumină în Domnul. Umblați ca niște fii ai luminii, căci rodul luminii constă în toată bunătatea, dreptatea și adevărul. Discerneți ceea ce este plăcut Domnului și nu luați parte la faptele fără rod ale întunericului, ci mai degrabă denunțați-le. Căci este o rușine chiar și numai să se vorbească despre faptele săvârșite de ei în ascuns, pe când toate cele denunțate sunt dezvăluite de lumină, pentru că tot ce este dezvăluit este lumină. De aceea se spune: trezește-te tu care dormi și ridică-te dintre cei morți, iar Hristos te va lumina. Cuvântul Domnului. Domnul ție, Hristos,
lumina lumii, spune Domnul, cine mă urmează va avea lumina vieții. Domnul să fie cu voi. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus a văzut un om orb din naștere. Discipolii lui l-au întrebat zicând, Rabi, cine a păcătuit că s-a născut orb, el sau părinții lui? Iisus a răspuns, n-a păcătuit nici el, nici părinții lui, ci este astfel ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Noi trebuie să săvârșim lucrările celui care m-a trimis, atât timp cât este zi. Vine noaptea când nimeni nu mai poate să lucreze. Cât timp sunt în lume, eu sunt lumina lumii. După ce a spus acestea, a scuipat pe pământ, a făcut tină cu salivă, i-a pus tina pe ochi și i-a zis, du-te și spală-te la piscina Siloe, care înseamnă trimisul. Așadar, el a plecat, s-a spălat și s-a întors văzând. Atunci, vecinii și cei care îl văzuseră mai înainte că era cerșetor, au zis, nu este el cel care ședea și cerșea? Unii spuneau, el este, alții ziceau, nu, dar seamănă cu el. El a zis, eu sunt. Așadar i-au spus, cum ți s-au deschis ochii? El a răspuns, omul care se numește Iisus a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis, du-te la Siloe și spală-te. Deci m-am dus și după ce m-am spălat, mi-am redobândit vederea. Ei i-au zis, unde este acela? El a spus, nu știu. L-au dus la farizei pe cel care fusese orb. De fapt, era sâmbătă, ziua în care a făcut Iisus tina și i-a deschis ochii. Farizeii l-au întrebat din nou cum a început să vadă. El le-a zis, mi-a pus tină pe ochi, m-am spălat și văd. Câțiva dintre farizei ziceau, omul acesta nu este de la Dumnezeu pentru că nu ține sâmbăta. Alții însă ziceau, cum poate un om păcătos să facă astfel de semne? Și era dezbinare între ei. Deci i-au zis iarăși orbului, tu ce spui despre el de vreme ce ți-a deschis ochii? El a răspuns, este un profet. Iudeii nu credeau despre el că fusese orb și a început să vadă până când nu i-au chemat pe părinții celui care și-a redobândit vederea și i-au întrebat, acesta este fiul vostru pe care spuneți că l-ați născut orb? Așadar, cum de vede acum? Părinții lui au răspuns și au zis, știm că acesta este fiul nostru și că l-am născut orb, dar cum de vede acum, nu știm. Și nici cine i-a deschis ochii nu știm. Întrebați-l pe el, e destul de mare, va vorbi el însuși despre sine. Părinții lui au spus acestea pentru că se temeau de iudei. De fapt, iudeii se înțeleseseră deja că dacă cineva ar fi mărturisit că el este Hristos, să fie exclus din sinagogă. De aceea au spus părinții lui, e destul de mare, întrebați-l pe el.
Atunci l-au chemat a doua oară pe omul care fusese orb și i-au zis: „Dă mărire lui Dumnezeu! Noi știm că omul acesta este un păcătos.” El a răspuns: „Eu nu știu dacă este un păcătos. Eu una știu, că eram orb și acum văd.” Ei i-au zis: „Ce ți-a făcut? Cum ți-a deschis ochii?” Le-a răspuns: „V-am spus deja și nu m-ați ascultat. De ce vreți să auziți din nou? Nu cumva vreți și voi să deveniți discipolii aceluia?” Atunci au început să-l insulte, zicând: „Tu ești discipolul lui. Noi suntem discipolii lui Moise. Noi știm că lui Moise i-a vorbit Dumnezeu. Dar acesta nu știm de unde este.” Omul a răspuns și le-a zis: „Tocmai asta-i de mirare, că voi nu știți de unde este, iar el mi-a deschis ochii. Noi știm că Dumnezeu nu-i ascultă pe păcătoși, ci dacă cineva îl cinstește pe Dumnezeu și face voința lui, pe acela îl ascultă. De când e lumea, nu s-a auzit ca cineva să fi deschis ochii unui orb din naștere. Dacă acesta n-ar fi de la Dumnezeu, n-ar fi putut face nimic.” I-au răspuns și au zis: „Tu ești născut cu totul în păcat și ne înveți pe noi?” Și l-au dat afară. Iisus a auzit că l-au dat afară și, întâlnindu-l, i-a zis: „Crezi tu în Fiul omului?” El a răspuns: „Cine este, Doamne, ca să cred în el?” Iisus i-a spus: „L-ai și văzut, este cel care vorbește cu tine. El este.” El i-a zis: „Cred, Doamne,” și l-a adorat. Iisus i-a zis: „Am venit în lumea aceasta ca să fac judecată, pentru ca cei ce nu văd să vadă, iar cei care văd să devină orbi.” Unii dintre farizei care erau cu el au auzit acestea și i-au zis: „Nu cumva suntem și noi orbi?” Iisus le-a zis: „Dacă ați fi orbi, nu ați avea păcat. Dar pentru că spuneți: vedem, păcatul vostru rămâne.” Cuvântul Domnului. Să fie Iisus Hristos. Iubiți tineri, dragi credincioși, duminica în care ne aflăm poartă mai multe titluri. La început am auzit o antifonă, la începutul Sfintei Liturghii, care ne îndemna să ne bucurăm. Bucurați-vă! De aceea, duminica aceasta, a patra din postul mare, se numește Duminica Letare. De asemenea, de curând, această duminică a fost instituită pe teritoriul diecezei noastre, Duminica Bibliei, Duminica Sfintei Scripturii. Este o inițiativă a Papei Francisc și iată pusă în aplicare deja în biserica noastră locală de Iași. Și aici, în stânga mea, dreapta dumneavoastră, adică între altarul jertfei lui Hristos și cuvântul sacru care se proclamă la fiecare sfântă liturghie, am așezat aici un fel de tron, unde am pus Sfânta Scriptură, Biblia, din care citim de fiecare dată când poposim la Sfânta Liturghie aici în biserică, din care suntem invitați toți creștinii să citim și acasă, personal sau în familie, pentru că este cuvântul lui Dumnezeu, care are un mesaj întotdeauna actual. Din acest mesaj al Sfintei Scripturi, Biserica a ales o temă specială pentru această duminică și din pricina textelor alese, ea poartă și numele de Duminica Vindecării Orbului din Naștere. Am auzit împreună pagina evanghelică mai lungă,
era și forma scurtă, dar am ales forma lungă pentru că e și o cateheză de pregătire pentru sărbătoarea Paștelui, în care un om orb, este vindecat într-un mod miraculos de Iisus Hristos. Aș dori să mă opresc de la început la locul unde se petrece toată această acțiune. După ce Iisus Hristos îi dă acea poruncă orbului să meargă, să se spele, să se curețe într-o apă numită Siloe. Și adaugă evanghelistul Ioan, de fapt acest fragment evanghelic doar la Ioan îl avem în Biblie, adaugă ce înseamnă acest cuvânt sau denumirea locului respectiv, și anume trimisul. Ei bine, Sfântul Augustin, la începuturile bisericii, pe la anii 300, face un joc de cuvinte deosebit de interesant pe marginea acestei traduceri. În limba latină, trimis se spune missus. Și spune așa: omul, orb din naștere, a fost trimis, missus, de Iisus Hristos acolo la acea apă, în Siloe, pentru a se vindeca. După ce omul nostru obține vindecarea de orbirea fizică, se întoarce. Cum se întoarce? Dimisus, în limba latină, înseamnă iertat, împăcat, eliberat de această povară pe care o avea în trupul său. Missus și dimisus, omul trimis este eliberat prin puterea lui Dumnezeu de rana pe care o purta în trupul său. Pe scurt, aceasta ar fi invitația pe care o lasează biserica în această duminică. Să mergem la Iisus Hristos, care este trimisul Tatălui, El este Mesia. Să mergem la El pentru a afla vindecare de bolile noastre spirituale. Cine ar putea spune de aici din biserică că nu este atins de păcat, de rana păcatului? Cu toții purtăm această meteahnă în spiritul nostru. Ei, mergând la Iisus Hristos, trimisul, missus, noi suntem eliberați, dimisus, suntem vindecați, obținem iertarea. Și în toată lumea, orice creștin care ține la credința proprie de Paști are grijă să se apropie de Hristos în scaunul de spovadă pentru a fi dimisus, pentru a fi vindecat. E invitația pe care vă lansez cu căldură. Să nu fie niciun tânăr, niciun om prezent aici în biserică, un creștin care de Paști să nu aibă sufletul curat, să nu beneficieze de această tămăduire divină care vine din partea lui Dumnezeu. În al doilea rând, aș dori să vedem și să interpretăm Evanghelia pe care am ascultat-o, e deosebit de densă și de complexă, în următoarea cheie de interpretare. Există patru categorii de persoane prezentate în Evanghelia pe care am ascultat-o împreună. Mai întâi observăm că personajul nostru principal, orbul din naștere, are niște vecini pe care farizeii îi cheamă să-i întrebe dacă el era omul vindecat într-un mod miraculos de puterea lui Hristos sau e altcineva, poate îl confundă. Și interesant răspunsul pe care îl dau ei. Constată, îl cunosc foarte bine, dau mărturie că da, el este, dar se opresc aici. Atât. Au văzut, a fost o vindecare miraculoasă, omul nu vedea, acum vede, punct. Veți credincioși, dragi tineri, astăzi nu mai asistăm în societatea în care trăim, cum erau odinioară, să fie dușmani ai credinței, ai luminii, ai bisericii. Astea sunt de domeniul trecutului. Însă astăzi există ceva mult mai periculos, ilustrată în această categorie a vecinilor orbului respectiv, și anume indiferentismul. Oameni indiferenți. Adică, da, este liturghie duminică, eu îmi văd de treburile mele, am și altceva de făcut, mai important de făcut, și trece duminica
care este ocazie de a ne întâlni cu Domnul, de a fi vindecați, de a pune balsam divin pe rănile noastre, trupești și sufletești. Aceștia sunt vecinii omului din Evanghelie, sunt oamenii de astăzi, indiferenți la glasul Domnului. Nu se opun învățăturilor. Ce spune, ce nu se spune, mi-e indiferent. Este mult mai grav decât să ai o poziție fermă în fața unui adevăr sau altul. A doua categorie, farizeii, oameni cultivați, oameni cu școală, în acele timpuri nu erau toți oameni citiți care să poată să țină un discurs, să abordeze o temă, nu erau așa. Ei ce fac? Încep o anchetă imediat, o investigație și vecinii sunt imediat chemați la apel. Și rămân cu atât, doar cu întrebări pe care le adresează. Nu au curajul de a se apropia de misterul pe care îl cercetează cu mintea și rațiunea lor, adică de Mesia, de Dumnezeu, de credința adevărată. Rămân la această ipostază de întrebări. Nici acest lucru nu este bine în viața unui creștin. E foarte corect, spuneam și într-o predică din duminicile trecute, să ne punem întrebări raționale în privința credinței. Să găsim și răspunsuri este a doua provocare. Nu doar la acest nivel de întrebare. Am multe întrebări, dar și răspunsuri. Și răspunsuri nu e suficient să le caut așa servite pe tavă, ci trebuie interiorizate. Răspunsul fiecare îl află într-o căutare sinceră a lui Hristos, Mesia. A treia categorie, părinții acestui om din Evanghelie, care sunt chemați de farizei și precizează evanghelistul Ioan aici atât de frumos că au răspuns, dar le era teamă, pentru că dăduseră farizei așa un fel de zvon, cine va lua apărarea lui Hristos va fi condamnat împreună cu el. Și dau mărturie, da, dar îi și spun, este mare, întrebați-l pe el, poate singur să răspundă. Deci părinții nu au curajul de a se apropia de acest mister. Văd tot ce s-a întâmplat, dar ceva îi reține. Și noi putem fi în această categorie. În sfârșit, personajul principal al Evangheliei constituie și a patra categorie de creștini care sunt și astăzi, este chiar orbul, care este vindecat, îl recunoaște în Iisus Hristos pe profetul cel anunțat din vechime, se apropie de el și are curajul de a da mărturie. Ați observat dialogul, începe să discute chiar cu farizei, el nu era om cu carte, discută cu farizei despre o temă religioasă, că el este, că Iisus este sau nu Mesia și spune, este un profet. Pentru că a făcut această vindecare miraculoasă în viața mea, trebuie să fie un trimis al lui Dumnezeu. Iată ce exemplu frumos, un om care a ajuns la cunoașterea lui Dumnezeu, deși suferise de această boală. Încă un lucru vreau să amintesc tot din Evanghelie. Dacă v-ați întrebat vreodată modalitatea pe care o folosește Iisus pentru a vindeca acest orb din naștere. A scuipat pe pământ, a făcut tină și l-a uns pe ochi. Adică ce este această substanță? E un fel de noroi. Noi și când dăm cu săpun pe la ochi ne ferim pentru că ne ustură. Dar rămite pietricele, nisip, praf, îmbibate cu apă să daie pe la ochi. Ce vrea să spună această modalitate absolut divină pe care o alege Iisus Hristos? Că El poate scrie Dumnezeu și pe rândurile strâmbe ale existenței sau istoriei noastre umane. Că se poate folosi de slăbiciunile noastre dacă avem deschidere să-L recunoaștem pe El ca Mesia și să-L urmăm cu mult curaj. Dumnezeu poate interveni și în aceste clipe. Iar două exemple concrete avem în prima lectură pe care am ascultat-o astăzi și a doua, cred că ați observat, a fost citită în alfabetul Brai. Prima lectură vorbește despre alegerea lui David. Samuel este trimis de Dumnezeu să aleagă unul din fiii lui Iese, la Betleem.
Și imediat încep să se înfățișeze oameni cu o statură impunătoare, cu părul nu mai știu cum, blonz, totul era perfect în ochii lui Samuel pentru a fi un rege, după statură, după exterior. Și de fiecare dată trec prin fața lui fiii lui Iese și spune Dumnezeu, nu pe acesta l-am ales. Nu te uita la chipul și la înălțimea staturii lui. Dumnezeu nu se uită la ce se uită omul. Omul se uită la ochi. Domnul însă se uită la inimă. Și l-a ales pe David. Unul care nu era în rând oarecum cu frații săi. Era cel mai mic dintre frați, trimis undeva cu oile să le pască, pentru că acolo nu poți greși prea multe lucruri. Să nu-i facă de rea undeva dat deoparte. Ei, în această slăbiciune umană, Dumnezeu investește harul său și îl face regele Israelului. Lectura a doua, Sfântul Apostol Paul. Vă invit să ne amintim ce istorie a avut el. Era cuprins de râvnă farizaică pentru a îndepărta pe ucenicii lui Iisus Hristos care propovăduiau o nouă învățătură, nu ebraică. Ce se întâmplă? Merge spre Damasc pentru a avea scrisori din partea tuturor conducătorilor religioși pentru a-i pune închisoare pe toți creștinii. Și acolo îl lovește harul lui Dumnezeu într-un mod neașteptat. Cum? Printr-o orbire. Și Paul a trecut prin aceeași experiență cum a trecut orbul din naștere despre care am auzit în Evanghelie. A fost Paul vindecat de această orbire, dar în scrisoarea către Corinteni amintește la un moment dat el un lucru foarte important și spune, simt, port în trupul meu o țepușă, sau mai traduc unii, un ghimpe, un spin, care nu mă lasă să mă mândresc. Și aici autorii sacri, interpreții sacri ai Sfintei Scripturi spun că a fost vorba de o boală de ochi, care nu l-a lăsat să-și desfășoare activitatea așa cum ar fi dorit el inițial. Dar cu toate acestea, nu a fost o piedică pentru toate călătoriile sale misionare și pentru pasiunea pe care a avut-o pentru Iisus Hristos. Iubiți credincioși, dragi tineri, închei cu un cuvânt care se află într-o operă profană, nu în Sfânta Scriptură, Micul Prinț, și care spune, numai cu inima poți vedea bine. Lucrurile esențiale rămân ascunse ochilor. Și aici aș vrea să completez, interiorizând aceste lucruri. Credința nu o poți vedea cu ochii, nici cu binoclul, doar cu inima, doar în interior. Tinerii sunt prezenți aici, iubirea, nu o poți vedea cu ochii. Pentru că acolo mai poate fi și fals. Doar cu inima poți simți cu adevărat. Nu poți cuantifica iubirea. Mai mult, cu ochii, nu poți vedea proiectul vieții tale. Drumul pe care îl ai de parcurs în această viață. Ci doar prin credință, în inimă, în suflet, în spirit. Doar acolo se văd lucrurile esențiale. Numai cu inima poți vedea bine. Lucrurile esențiale rămân ascunse ochilor. Vă invit ca la această Sfântă Liturghie să fim alături și de tânăra adolescentă care a citit în braille cele două lecturi, la împărtășanie ne va cânta un cântec și încă unul la sfârșit și să îi mulțumim lui Dumnezeu pentru lecția pe care ne-o acordă prin ea, că doar cu inima se pot vedea cu adevărat lucrurile esențiale. Lăudați să fie Iisus Hristos! Iar acum împreună ne mărturisim credința, cred într-unul Dumnezeu, cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat,
născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri, și-a de la dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dădătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor. Fraților, Hristos, Domnul, ne invită să participăm la bucuria învierii sale, luminându-ne viața cu harul său, să răspundem invitației sale, spunând împreună, păstrează-ne, Doamne, în lumina Ta. Când frica întunericului ne cuprinde, păstrează-ne, Doamne. Când ispitele celui rău ne înconjoară, păstrează-ne, Doamne, în lumina Ta. Când dorințele noastre sunt confuze, păstrează-ne, Doamne, în lumina Ta. Când suferința vrea să ne doboare, păstrează-ne, Doamne, în lumina Ta. Când teama morții ne înfioară, când credința ni se clatină, când iubirea pare să apună. Prezentăm Domnului și intențiile din adâncul inimilor noastre. Doamne Iisuse Hristoase, Tu ai deschis ochii orbului din naștere pentru a vedea realitățile vieții pământești și mai apoi i-a iluminat sufletul ca să Te recunoască drept Fiul lui Dumnezeu. Revarsă harul Tău și asupra noastră, pentru ca, eliberați de întunericul păcatului, să recunoaștem bucuria învierii Tale, prin care ne faci părtași la viața cea veșnică, Tu care viețuiești și domnești în toți vecii vecilor. Thank you.
rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Doamne, noi îți aducem cu bucurie darurile aducătoare de viață veșnică, rugându-te cu umilință să ne dai harul de a le venera cu fidelitate și de a le oferi cum se cuvine pentru mântuirea lumii prin Hristos, Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Sus inimile, să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Adevărat, vrednic și drept de cuvință și mântuitorul lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. El a scos din întuneric neamul omenesc și l-a condus la lumina credinței prin misterul întrupării sale. Iar pe cei născuți în sclavia păcatului, prin baia botezului i-a renăscut și i-a înălțat la demnitatea de fii ai lui Dumnezeu. De aceea cerul și pământul ți se închină, înălțându-ți această cântare veșnic nouă, pe care și noi, unindu-ne cu corurile de îngeri, ți-o înălțăm zicând fără încetare. Adevărat, Sfânt ești, Doamne, izvorul la toată sfințenia. Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roua Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și mulțumind, a frânt-o și i-a dat-o ucenicilor săi, zicând, luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor săi zicând, luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea.
Misterul credinței. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea Ta și să-ți slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne facem părtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica Ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste, împreună cu Părintele nostru Papa Francisc, cu Episcopul nostru Petru, cu Episcopul Auxiliar Aurel și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răposat în milostivirea Ta și primește-i să se bucure de lumina feței Tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli, cu Sfântul Emanuel și cu toți sfinții pe care din veci i-a iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii Tale și binevoiește-i dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea.
Mielul lui Dumnezeu, iată-L pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune-mi numai un cuvânt și se va tămădui sufletul.
să ne rugăm. Dumnezeule care luminezi pe tot omul ce vine în această lume, luminează-ne, te rugăm, inimile cu strălucirea harului tău, ca să cugetăm pururi la cele vrednice de tine și plăcute maestății tale și să te putem iubi cu sinceritate prin Hristos Domnul nostru. Voi vi să luați loc pentru câteva clipe. Mai întâi câteva anunțuri. Celebrăm astăzi prima duminică a Bibliei după indicația Sfântului Părinte Papa și hotărârea Preasfințitului Petru Gherghel. Scopul este de a ne apropia mai mult de Cuvântul lui Dumnezeu din Sfânta Scriptură. La nivel diecezan se dorește crearea unui muzeu al Bibliei. Credincioșii care au Biblii vechi și vor să le doneze, îi rugăm să le aducă la biroul parohial. Mâine începe săptămâna familiei în parohia noastră. Părintele Felician Tiba ne va reaminti în cadrul predicilor tematice din fiecare seară despre sacralitatea, misiunea și binecuvântarea familiei care respectă legea lui Dumnezeu. Vă invităm cu căldură să luați parte la acest drum spiritual de o săptămână. Marțiara va fi și o cateheză specială pentru familii la ora 19:30. Începând de astăzi, liturghia de seară, duminica și în timpul săptămânii, va fi celebrată la ora 18:30, după orarul de vară. Pe data de 1 aprilie, la ora 19 și pe 2 aprilie, la 10:30, în parohia din Valea Lupului, vor avea loc două concerte caritabile. La ieșirea din catedrală puteți achiziționa Biblia pe care să o citiți personal sau în familie. Fiecare creștin ar trebui să citească integral Biblia, cel puțin o dată în viață. Câteva anunțuri care privesc evenimentele care vor fi mai îndepărtare. În Duminica Floriilor, ca în fiecare an, liturghia de seară se va celebra la ora 17, fiind ziua tineretului. Deci nu se va mai celebra nici liturghia de la 4, de la ora 16, nici la 18:30, ci vor fi cumulate într-o liturghie pontificală la ora 5 după amiază. Calea Sfintei Cruci, de acum tradițională, a tinerilor pe dealul Cetățuia, va avea loc marți, 11 aprilie, adică în Săptămâna Sfântă. Tot în acea seară vom organiza și ocazie specială de spovezi pentru toți tinerii, pentru ca să plecăm în vacanță împăcați cu Domnul și pregătiți să-L primim în inima noastră pe Iisus înviat. Vor fi mai mulți preoți la spovadă, dar aceste anunțuri le vom mai relua și pe parcurs. Aminteam și la predică, în mijlocul nostru este o tânără adolescentă, Livia, care a citit pentru noi, a proclamat și a țăzut frumos cu intonație Cuvântul lui Dumnezeu, aproape că nu s-a simțit că citește într-un alt alfabet, brai. A cântat și la împărtășanie, la instrument, piesa Ave Maria de Bach Guno și acum a pregătit o piesă specială la pian pentru noi. Vă invit să o ascultăm.
Minunile Domnului. Aș vrea să-i auzim și glasul așa doar un pic, să ne spună ce piesă ne-a cântat acum la pian. Livia, ce piesă am cântat? Eu am cântat o sonatină de Muzio Clementi în C major, opus 36, numărul 3. Felicitări pentru această piesă pe care a cântat-o. Numele este Livia, am pronunțat cred că încă o dată, are 12 ani, are un talent deosebit pentru a cânta la instrument. Învață chiar la noi în orașul nostru, ieri a avut un concurs și mi-a spus că a câștigat frumos acolo, a avut succes, la fel este premiantă în această citire în alfabetul Braille. Învață la o școală specială la Târgul Frumos, a citit și la noi în biserică. A participat și la un concurs la noi, Next Star, și acum a participat la noi în biserică, la Next Church. O încurajăm să fie în continuare cooperantă cu Harul lui Dumnezeu, care iată ce lucruri frumoase poate scoate, chiar și atunci când poate există slăbiciune din partea noastră. Livia, oricând dorești, ești binevenită aici între noi, te susținem cu rugăciunea noastră, ești prietena noastră. La ora 4 de acum te așteptăm, oricând dorești, să cânți împreună cu noi, să citești împreună cu noi. Îi cântăm în mulți ani din toată inima. Sfânta Liturghie va mai primi un cadou, liturghia a fost înregistrată și o vom da acasă să se asculte și ea la televizor sau la computer. Rămânem cu acest mesaj din această duminică, a patra din postul mare, lucrurile esențiale sunt ascunse ochilor și se pot vedea doar cu inima. Lăudați să fie Iisus Hristos! Ne plecăm fruntea pentru a primi binecuvântarea lui Dumnezeu. Domnul să fie cu voi! Ocrotește-i, Doamne, pe cei care te imploră, întărește-i pe cei slabi, pe cei care umblă în întunericul morții, însuflețește-i necontenit cu lumina ta și ajută-i să ajungă la lucrurile cerești, pe cei pe care îi ferești cu milă de toate relele prin Hristos, Domnul nostru. Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Mulțumim lui Dumnezeu.